Proiect finanțat de Departamentul pentru Românii de Pretutindeni. Caiet de limba română. În general, în limba română, câte sunete auzim într-un cuvânt, tot atâtea litere scriem. Avem însă unele excepții, de exemplu pentru litera E, care se citește astfel. E vocală, ca în exemplele epocă, minerale, sare, etern, munte, mare, case, prieten, cameră, detaliu, inteligent, atent, bune, deci, desigur, de. De asemenea, în grupul de litere IA, când E este semivocală, în așa numitele grupuri numite diftongi, teatru, seară, dar și în triftongi, când avem un grup de 3 litere, leoarcă. Exemple: mea, nea, șosea, perdea, creau, vreau. În anumite situații, litera E este doar o literă ajutătoare. Grupurile de litere C, G, K, G, ca în exemplele cheamă, ceas, iar cazul pronumelor personale care încep cu E, se pronunță eu, el, ea, ei, ele. Deci în cazul pronumelor personale se pronunță eu. Spre deosebire de eu, când are valoare de substantiv, în expresia euul poetic, de asemenea, se pronunță eu în cazul formelor verbale ale verbului a fi, la modul indicativ prezent și imperfect. Ești, este, e, eram, erai, era, erați, erau.